Pe spinarea unui bivol mare, negru, fieros, se plimba o coțofană când în sus și când în jos. Un cățel, trecând pe acolo, s-a oprit mirat în loc. Ah! Ce mare dobitoc! Nu credeam așa de prost să ia în spate pe oricine. Ia stai, frate, că e rost să mă plimbe și pe mine. Cugetând așa, se trage îndărăt să-și facă vânt, se pitește la pământ și deodată, zdup, îi sare bivolului în spinare. Ce s-a întâmplat pe urmă nu e greu de închipuit. Apucat cam fără veste, bivolul a tresărit, dar i-a fost destul o clipă să se scuture. Și apoi să-l răstoarne, să-l ia în coarne și cât colo să-l arunce ca pe o zdreanță în trifoi. Ce-ai gândit tu oare, javră? Au, crezut ai că sunt mort? Coțofana, treacă meargă pe spinare o suport că mă apără de muște, de țânțari și de tăuni și de alte spurcăciuni. Pe când tu, potaie proastă, cam ce slujbă poți să-mi faci? Nu mi-ar fi rușine mie de viței și de malaci, bivol mare și puternic, gospodar cu greutate, să te port degeaba în spate?